Salutare, salutare de nou. Mă scuzați de atâta gălăgie. Sau mai multe chestii. O să scot muzica de la joc, pentru că iau și nu trebuie să iau. Este primul joc, nu știu, nu l-am jucat, e primul joc, nici nu știu ce trebuie să fac. Dar cred că este de pus colete. Că mai nu știu dacă sunt mulți în jocul ăsta. Nu că e decât 3 inși. Dar oricum jucăm să dau un pic sonul mai încet. Cred că mă auziți, nu știu dacă mă auziți, dar mă auziți destul de bine. Așa, nu știu ce trebuie să fac aici. Mă uit așa nu mai am nici bănuți. Nu știu, aici e bănuții, nu știu unde e bănuții. Și asta e jocul, jucăm jocul ăsta, să zicem, jucăm de vreo, să zicem, da, sper că, văd că nu mai zice că nu are bani. Ia să vedem ce zice ăsta. Da. E un aeroport de văd de avioane, că de altceva nu e. Ia să vedem noi ce pe aici. Am Nu scuzați că se aude gălăgia asta și toate tractoarele, toate utilajele și toate alea. Se lucrează lângă mine și dau cu geamul deschis. Acum mai iertați, dar asta e. Știu că nu e bine ce fac cu atâta gălăgie. Dar vă sper că o să vă placă jocul. Dar să vă zis, nu l-am jucat, nu știu cum e. Chiar nu știu cum e jocul. Și am lerg și eu pe aici să îmi fac treaba. Dar mi se pare că este un... Ăsta mi-e caracterul. Poate alții sunt mai dotați ca mine. Nu sunt toți la fel. Dar cu timpul o să evoluăm. Evoluăm încet, încet. Uite că e unul aici.
Poți să și vorbești cu ei, că nu e neapărat să stai, să taci în gură, să nu mai zici nimic pentru ei. Da, asta e Roblox. Asta e jocul. O să mai jucăm, dar de data asta am